Bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Care este definiția lui Slaa iubirii? Cum este lumea pentru tine când ești îndrăgostit? Chiar și lucrurile obișnuite capătă dintr-o dată sens și acceptă cealaltă persoană cu toate slăbiciunile ei și tot ceea ce îi face ceea ce este. Care sunt interesele dumneavoastră? Ce te hrănește în timp ce lucrezi într-un ritm frenetic? Am multe domenii în care mă pot exprima. Asta înseamnă uneori pictură, alteori scris. Îmi place foarte mult să gătesc zilele astea. Crezi în semne care te inspiră și arată că ești pe calea cea bună? Există exemple de acest tip în viața ta? Am numere care cred că îmi aduc noroc. Le voi găsi. Îți menții entuziasmul pentru viață? Ce vrei pentru tine? Calea în sine îmi menține entuziasmul vie în călătoria de a mă găsi pe mine însumi. Pot spune că dorința mea pentru mine este să dau peste oameni pe care nu fac niciun efort să mă forțez să îi accept. Crezi că ești norocos sau ești unul dintre cei care își creează singur norocul? Cât din ceea ce obținem în viață este rezultatul muncii grele și cât este rezultatul condițiilor favorabile? În primul rând, sunt gata la inovare, oportunități. Există situații pozitive și negative în viață. De aceea, când ceea ce numim noroc bate la ușă, accept imediat. Dacă avem curajul să creăm condițiile potrivite și să știm că munca nu are sfârșit, cred că totul se va rezolva. Crezi că ai suficient curaj pentru visele și obiectivele tale? Le veți rupe modelul dacă este necesar? Încerc să nu mă pun în nicio formă. Dacă nu aș fi avut curaj, poate că nu aș fi ales o profesie care să se ocupe de atâtea emoții. Pentru că este nevoie de mult curaj pentru a accepta toate emoțiile. În primul rând, te remarci prin atitudinea ta naturală pe ecran. De unde îți vine dorința de a deveni actor? Ne poți spune puțin despre cum ai ajuns în această industrie? Am început în teatru în liceu cu o echipă formată din profesorul meu de literatură. În acel moment am simțit că aparțin acestei lumi și am spus că ar trebui să fac parte din ea. De mic ești vizibil, mai ales pe rețelele de socializare. Cum te simți să știi că fiecare mișcare, interviu sau postare va fi supusă unui comentariu? Care a fost cea mai importantă lecție pe care ați învățat-o în timpul acestui proces? Îmi place foarte mult ceea ce fac. Desigur, acest lucru va avea consecințe pozitive și negative, este normal. Deși la început mi s-a părut ciudat, sunt foarte deschis la îmbunătățire cu acest feedback datorită naturii muncii pe care o facem. Sunt bine conștient că indiferent de ceea ce fac, nu pot avea niciun efect asupra altceva decât atât. Cea mai mare favoare pe care o pot face pentru mine și pentru cei care mă iubesc este să nu renunț la a fi eu însumi. Te uiți la tine pe ecran? Există un punct în care te critici. Uneori, când un personaj are mai multe opțiuni, am oameni în a căror înțelepciune am încredere supraveghează corectitudinea alegerii pe care o fac ca actor. Ești o persoană emoțională? Cum se reflectă emoțiile pe care le trăiești în viața ta privată, în munca și performanța ta? Putem spune că pentru a fi un actor bun trebuie să te analizezi bine pe tine și emoțiile. Sunt o persoană cu conștientizare emoțională ridicată, sunt de partea acceptării, trăirii și înțelegerii tuturor emoțiilor mele. Cu cât o persoană își cunoaște mai mult lumea interioară, cu atât empatia și conștientizarea lui sunt mai mari, cu atât adaugă mai multe straturi caracterului său. Cred că de aceea văd majoritatea lucrărilor și sunt impresionat de ele. Îți asculți inima sau logica atunci când iei decizii? Ai regretat vreodată asta? Fiecare moment al vieții noastre încearcă să ne spună ceva, iar atunci când ne separăm de toate și ne ascultăm cu adevărat unii pe alții, facem ceea ce trebuie. Sunt unul dintre cei care ascultă vocea inimii. Nu am scuze. Chiar dacă am o experiență proastă, mă face să mă simt bine.
Pentru majoritatea oamenilor de pe ecran, v-ați identificat cu personajul Doga. Cum se aseamănă Doga și Slash și prin ce diferă? Există vreo decizie a naturii pe care cu siguranță nu ai fi de acord? Eu cred în asta. Dacă depindea de mine să dau suflet unui personaj, există un motiv pentru asta. Desigur, sunt locuri unde găsesc lucruri asemănătoare. Ca orice om, am linii roșii. Dar au fost momente când am depășit acele granițe și am riscat totul, deși nu puteam vedea cât eram înăuntru. Natura de asemenea. Desigur, putem lua decizii greșite din cauza imaturității noastre, dar important este să învățăm. Ești la fel de milos ca natura. Cum putem menține granițele dintre iubire și noi înșine? Cât de posibil este să existe într-o relație fără să te pierzi și în limitele tale? De când am experimentat liniștea iertării, iert mai mult. Chiar dacă limitele mele au fost depășite, aș prefera să iert și să merg mai departe decât să fiu copleșit. Dacă vreun sentiment pe care îl experimentați este real, nu veți fi testat singur. Este posibil să stabilim relații în care să ne acceptăm așa cum suntem. Pascali